Salutare tuturor, cu voi este al 6 un videoclip din Geometry Dash. Stați un pic să-l șterg din bară ca să îl repornesc din nou. Ok, haide. O să facem doar două mape și o să mai fac episoade de Geometry Dash, pentru că de ce nu? Ok, dăm play, dăm ăsta, m-am jucat eu. Haideți. Bam, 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 bam. Am uitat să sar. Am apăsat, doar că touch-ul nu merge prea bine, că e un pic spart telefonul meu. De aici mi se blochează mereu. Eu apăs, dar na. Nu merge touch-ul bine. Așa că mă uit și la Rafael. Uneori nu merge să apăs. Ok, haide. Hai frate, touch-ul mătii. Touch-ule! Aici trebuie să țin normal apăsat. Doar că la mine nu merge să țin mereu apăsat. Deci eu sunt foarte bun la acest joc, numai că touchscreen-ul meu nu merge foarte bine. Vedeți? Hai deodată, touchscreen-ule. Voi vedeți, fraților! Țigănie. Haide. Deci nu merge touchscreen-ul. Dacă vedeți, mi se și fumuiește unde. Haide. Uneori nu merge touchscreen-ul să apăs, dar uneori mi se apasă în continuu. Deci, vedeți? Acum mi se apasă în continuu touchscreen-ul. Sper să nu se mai întâmple. Haide. Așa. Sper că o să meargă până terminăm mapa. Deci nu merge, că cade telefon. Trebuie să mă concentrez, de aceea nu o să și vorbesc prea mult. What? What the fuck? Trebuie să sar acolo! Ai, frate, nu te mai apăsa când nu zic eu. Cred că ne-ar trebui să mă loghez cu maneta de la PS. What the fuck is this? Haide. Ok. What the fuck? Acum nu fiți hateri să scrieți că nu sunt bun la geometrie, deci doar că touchscreen-ul meu nu merge, eu v-am zis. Până ne iau un telefon mult mai nouț, cu touchscreen-ul bun și atunci pot să filmez liniștit. Voi vedeți? Uite, acum mi se apasă singur, eu nici n-apăs. Trebuie să pun o dată webcam, ca să vă arăt. Asta dacă nu mi-l schimb. Mărlane! Haide! What the fuck? Bă! Sper să meargă touchscreen-ul până terminăm. Fraților!
O să fac un cont de Discord ca să putem vorbi pe comunitate. Bă, voi vedeți, fraților? Dați screen-ul mătii cu cine te-a făcut. Acum nu dați vina pe mine că nu știu ce, că nu ești bun. Eu sunt foarte bun la acest joc, doar de când mi-am luat telefonul ăsta și l-am spart, nu mai merge touchscreen-ul bine, aproape tot ecranul spart. Și uneori ne apasă fără. Acum nu am apăsat, că nu merge. Uitați, acum n-am apăsat. Acum nu m-am lăsat să apăs. Haide. Dacă nu reușim, asta e. Uitați-vă ce telefon jegus am. Dacă nu reușim să terminăm mapa, o să închid acest videoclip și v-ați uitat, doar că o să mai fac un videoclip imediat după ce îl termin pe ăsta. Și poate o să fac și un live. Ok, haide. Hai că acum trebuie să facem. Ok, haide. What the fuck, voi ați văzut? În fine, deci am ajuns foarte departe, doar că... Dar nu mai zic nimic de touchscreen-ul ăsta. Haide odată touchscreen! Haide! Vă vedeți, fraților, că mereu sarte. O să fac acest videoclip de 20 de minute. Sau de 15, nu știu. Nu merge touchscreen-ul. Ați văzut cum am dat? Nu merge touchscreen-ul. Haide. Și nu uitați să apăsați butonul de like și butonul de subscribe ca să creștem și noi odată la măcar 20 de abonați pe acest canal. Haide, mărlane! Ok, haide. Da, nu o să reușim să facem două mape. Sigurat. Haideți să vedem. Dacă vă întrebați de ce n-am mai postat, ei bine, am luat o mică pauză de la YouTube. Deoarece nu mai mergea telefonul și nu mai mergea să intru pe YouTube. Îmi scria că această aplicație este că nu răspunde. După aia am mai stat câteva luni, na, și atunci am putut să intru pe YouTube și na. Acum am putut să intru și pe YouTube. Acum o zi. Alaltăieri am putut. Și Rafaela cu este live. Și după aia trebuie să intru repede pe live-ul lui, că nu vreau să-l pierd. Ok?
Haideți să strângem peste 20 de like-uri la acest episod. Poate fac și dacă strângem la acest videoclip 1000 de like-uri, fac colaborare cu Xlader și Rafael, vă promit. Vă promit eu pe cel mai scump. Jur că o să fac colaborare dacă facem 1000 de like-uri la acest episod. Și cu Snick, dacă vreți. O fac. Sau cu PewDiePie. Cu oricine. Doar dacă strângem 1000 de like-uri. Hai, ta screen. Ok. Haide. Ok, stați un pic. Stați un pic să pun și eu pe pauză. Nu contează că mă lovesc. Vreau să pun un pic jocul pe pauză. Și cam acesta a fost episodul, sper că v-a plăcut și nu uitați, dacă strângem 1200 de like-uri, o să fac colaborare cu Xlader, Rafael și poate și cu lecturatul. Doar dacă strângem 1200, promit. Cu voi a fost Raul și ne revedem data viitoare.